Bună seara, dragii mei! Îmi pare rău că aseară am uitat să fac etalarea pentru cei cu soare, lună, Venus, ascendent, nodul nord în Vărsător. Iată, noaptea asta o fac. Pentru august, cât a mai rămas din august, poate și septembrie și eu știu cât o mai fi să fie valabilă această etalare. În timp ce pregăteam camera, o așezam pe tripod, a sărit o carte pe jos. Cred că e important. Aveți încredere în norocul vostru. Aveți încredere. Da? Poate unii aveți impresia că nu aveți noroc din cauza că sunteți dezamăgiți. Probabil, probabil. Oh, în timp ce am amestecat, a venit nouă de cupe. Aveți încredere în voi și iubiți-vă și probabil că unii ați început să vă iubiți. Ați început să vă iubiți și vă atrageți norocel. Este versiunea mică a stelei. Aveți încredere, aveți credință. Și energia voastră pozitivă va atrage energii pozitive. La capătul setului de cărți este un zero, un punct foarte sensibil în care puteți să faceți totul sau să nu faceți nimic. Urmat de cavalerul de monede. Dacă vreți să începeți ceva, trebuie să aveți multă răbdare. Multă răbdare pentru că au fost lacrimi. Pentru că au fost lacrimi, sunt regrete. Cineva regretă că a fost egoist, poate. Cineva regretă că n-a ales corect. Și își dorește acum victorie și vrea să vină cu tenacitate, aș spune, să riște un nou început sau să riște ceva nou. Că sunteți voi, că e altă persoană. Hai să vedem. Soare, lună, Venus, ascendent, nodul nord, învărsător. Am văzut până acum apă, berbec și semne de pământ. Iar reapare că am mai fost în timp ce am amestecat patru de spade. Nevoia de a vă pune în ordine gândurile, de a vă vindeca, de a medita, de a vă relaxa. Hai să vedem soarele, nu avem să ne ascendăm în mod învărsător. Odată. Ia, tot apare pasiunea asta teribilă dintre voi și cineva. Posibil foc, apă, în fine, adică și pasiune și emoții. Nu mă las odată. Faetonul. Rac pentru unii, dar dorința de a merge înainte, de a avea victorie. Dar pentru asta trebuie să alegeți și voi și cealaltă persoană. Odată. De două ori. De trei ori și acum pe asul de spade. Un nou început, o nouă etapă. Eventual, victorie, adevăr. Așa ar trebui să fie. Ia uite, îndrăgostiți în trecut. 9 de monede și 10 de cupe. Poate unul independent, unul căsătorit și v-ați îndrăgostit. V-ați îndrăgostit. Vedem și la clarificare. Și această dragoste vă pune să alegeți între a fi independenți sau a spera, că 10 de cupe e mai iluzorie, așa, a spera că veți fi împreună fericiți, chiar dacă posibil unul dintre voi să fie acum ocupat cu o altă relație. Dar vedem. Vedem. Este dragoste, nu e doar atracție fizică, este dragoste. Poate că în ultima vreme unii dintre voi ați ales să fiți independenți în pofida altor relații și aceasta s-a văzut și prin nouă de cupe pe care l-am văzut chiar de la început și alegând să fiți independenți, v-ați atras, vă atrageți mari bucurii și, bucurii și miracole. Poate chiar un cuplu fericit într-o anumită formă, dar în prezent, interesant, 7 de monede, trebuie să așteptați un pic. 7 și cu 1, 8, poate trebuie să așteptați ca celălalt să se implice un pic mai mult. 8 înseamnă implicare, transformare. Interesant, 7 de spade. Oricineva fuge dintr-o familie.
În ce sens fuge? Ascunde, se fofilește, se fofilează, se minte, nu arată adevărul. Deși în prezent poate să fie alt semn de aer sau un semn de apă pentru unii, sau orice alt semn, poate să fie și semn de pământ, că văd pământ și aer. În fine, oricine poate fi. Și foc dacă e. Pentru că toți avem mai multe aspecte, nu suntem doar Soare, suntem și Ascendent, Venus, da, și Nodul Nord. În prezent, cineva ascunde ceva. Ascunde sau se ferește. Iar variază de la om la om. Deși, după o perioadă în care ori relația, dragostea dintre voi a, să zic, a stagnat sau s-a dezvoltat foarte încet, din varii motive. Deși experimentați o oarecare, nu stagnare, încetinire a relațiilor, dar asta este necesară tot așa în a vă ajuta să vă alegeți în continuare, în a vă ajuta să lucrați în grădina voastră, orice s-ar întâmpla în relație cu voi și alte persoane, dacă lucrurile stau pe loc, tot mai bine. A zice, o, ce bine. Ce bine că nu avansează situația asta atât de repede, pentru că mă pot ocupa de grădina mea. Acum eu și practic mi-am cumpărat hortense și niște floricele să pun în grădină. Dar nu e vorba doar de chestii practice, deși avem monede. E vorba și de lucru în grădina interioară sufletească, da? Trebuie să fiți precauți cu banii, trebuie să vă faceți niște planuri, trebuie să fiți mai chibzuiți cum să evoluați și cum să creșteți. Și atunci, dacă relația voastră de dragoste sau de ce orice ar mai fi, să zicem, stagnează, e bine. E bine pentru că aveți de învățat niște lucruri G7. Și asta vă pregătește pentru 8, pentru transformare, pentru un nou pas, pentru, după ce analizați bine ce trebuie să investiți, chiar începeți un proiect, începeți să studiați ceva. Poate lansați un proiect, iar e o chestiune de început. O să și clarificăm. Posibil pentru unii dintre voi, cineva vrea să comunice. După o îndelungă analiză, să zic, poate ar trebui să explice de ce ascunde, de ce ascunzi ceva, nu știu, o să vedem la clarificări, să sperăm. Da, văd că totul se va comunica adevărul. După, da, aș spune că se va explica. Sau poate, nu doar explicarea unei nu să ai minciuni cât a unei fuci sau a unei 2 de 7, să zic, atitudini ezitante, strategice, dintr-un anumit punct de vedere. Dar ce e interesant că central e valetul de monede. Voi sau altcineva vrea să manifeste ceva practic cu voi, să facă primii pași. Și iar interesant, dacă voi vreți să faceți un proiect, să lansați un proiect 9 și cu 1 10, veți avea succes, dar trebuie să fiți precauți să vă analizați. Apropo, să discutăm și altfel cărțile din perspectivă, să zic, profesională. Trebuie să vă faceți o strategie de marketing. Să vă gestionați bine, să vă administrați resursele și să vă gestionați bine banii. Și atunci, după ce faceți toate aceste lucruri, puteți să lansați produsul, obiectul, ideea sau studiul, că valetul de monede înseamnă și studiu, și veți, pentru că aveți experiență deja nouă de monede și cu acesta, veți ajunge la o culme profesională. Acum, vorbim și despre alte lucruri. Am spus, cineva ar vrea să comunice ceva cu voi, să înceapă un proiect, să înceapă o relație, să pună primii pași. După ce v-a pus poate în așteptare, după ce s-a gândit bine. Însă, o să vedem la clarificare, șaptele sta de spade. Ar mai fi niște lucruri despre care nu știți. Dar, dacă nu știți în prezent, veți afla foarte repede în viitor, cavalerul de spade. Veți afla.
Ori prin altcineva, ori persoana care va ascunde sau va ascunde anumite lucruri, vă va dezvălui. Cavalerul de spade vorbește în principiu adevărul. Oh, 5 de spade. Ah, nu-mi place. Ar putea să fie... Oh. 6 de monede. Da, sunt niște persoane care se bagă, niște intrigi, niște terțe persoane, cel puțin terțe. Și dacă cineva fuge din viața voastră în această perioadă, va reveni, cavaler, nu știu ce ridic vocea, nu știu ce am, și e și noapte, va reveni într-un mod neașteptat, cu o dorință foarte intensă, intensă poate, ambiție, cu ambiția de a cuceri, de a lansa acest nou început. Poate să fie o nouă relație. Poate să fie, repet, puteți să fiți voi ca semn de aer precauți și apoi țineți secret, să zic, proiectul, cât lucrați, cât îl puneți la punct, pentru că știți că aveți concurență, trebuie să vă zbateți și veți reuși. Aș spune, cu cavalerul de spade veți reuși să-i puneți la pământ pe cei care vă influențează sau poate parte din concurență. Într-un fel sau altul sună oarecare nu război, nu, o bătălie câștigată, să zic. În lansarea acestui produs, acestei idei, acestui început, poate să fie și relație. Dar văd în prezent și viitor foarte mult pământ și aer. În trecut rămâne ceva legat de emoții, de apă. Dar vedem la clarificări, da? Îmi place că se termină... A, magicianul. Da, vrei să manifestați ceva deosebit. Dar mare grijă că există posibil și un triunghi în afara unei căsătorii. În afara da. Tradițiilor, mai bine zis. Sau dacă e cineva căsătorit... Există o căsătorie și o aventură în afară. Probabil vrea să-și ceară scuze, iertare, nu știu, împăcare. Iar... Da, să muncească după această perioadă de așteptare. Ciudat. Mare grijă cu triunghiurile amoroase, cu aventurile în afara căsătoriei. Nu stau să judec, dar sunt dureroase. Dacă la început e dragostea și ne orbește, vă orbește dragostea, încet, încet, orice om îndrăgostit își dorește o relație stabilă și atunci, din cauza, eu știu, celorlalte contracte, relații, nu se poate manifesta și apare durerea, dezamăgirea, mare grijă. La capătul setului de cărți, ia, 3 de monede, posibil triunghi amoros, nu neapărat, dar trecând peste această posibilitate, cineva trebuie să aleagă între a se însingura, o separare. Între o separare între două suflete perechi. Poate voi vă separați sau v-ați separat de sufletul vostru pereche într-un mod neașteptat sau într-un mod neașteptat a trebuit să plecați, nu știu, unul să plece și celălalt să rămână blocat în gânduri. Va trebui să vă faceți niște planuri. Măi, ce fac? Stau în energia asta? Mă blochez în această energie? Destul de negativă și, bine, necesară ca să înțelegeți, să pricepeți ce se întâmplă în viața voastră, de ce se separă uneori două suflete care se iubesc așa de mult, de ce trebuie să se separe. Pentru că au de învățat, au de ieșit niște programe, au de înțeles niște lucruri despre ei, da? Ei, și va trebui totuși în această perioadă să vă faceți niște planuri. Stați, mai, cât stați în energia asta și cât stați în... sau cât alocați în a vă reconstrui pe voi, pentru că văd un turn, da? Un turn, o separare, situații zdruncinante,
Bine, eu trec prin multe turnuri, nu știu voi prin câte treceți. Îmi schimb rezidența, repar o casă, redecorez, în fine, multe lucruri și mai fac și când pot. Pentru voi tarot, pentru mine artă, în fine, sunt lucruri, da? Apropo de turn, ziceam și eu din experiența mea că și eu am aici ceva vărsător, ca între prieteni. Trebuie să vă faceți planuri de reconstrucție. Poate toate evenimentele astea care apar în viața voastră sau a celuilalt suflet pereche vă pun în situația în care trebuie să tăceți mai mult și să analizați programele mentale în care ați fost crescuți voi, oamenii cu care relaționați, ca să puteți să aduceți o schimbare. Pentru că asta face, nu? Uranus, guvernatorul, unul dintre cei care guvernează vărsătorul, aduce schimbări și atunci schimbarea trebuie susținută de Saturn, Uranus și Saturn, da? Într-un mod practic. Te cam intrat și un pic în astrologie. Dar pentru unii posibil să fie triunghi, amoros, nu obligatoriu, dar pentru unii. Ideea este că pentru alții, posibil iar, să aveți pe cineva cu marcaj în pământ, în semne de pământ, Fecioară, Taur sau Capricorn. Marcaj poate să fie ascendent, poate să fie Venus. Și voi să aveți Venus nu știu pe unde și să se creeze niște chestii. Dar hai să vedem, că văd multe monede. Trecând peste această posibilitate, am zis, situații care vă gândiți, poate unii vă gândiți la un copil. Unii, cei care aveți copii. Eu te exclud chestia asta destul de des pentru că nu experimentez decât eu cu cei de la pregătire. Da, poate unii central, a spus copilul, că e vorba de studiu, poate copilul vostru trebuie să studieze, interesant. Și a trebuit să așteptați ceva în acest sens. Și asta a provocat ori fuga voastră dintr-o poveste, ori fuga, nu știu cui, fugă sau minciuni, sau, nu minciuni, musai, știți, nu minciuni, genul de minciună în aceea urâtă. Da, trebuie să... O să vedem la clarificări, să jonglați cu cuvintele ca să puteți să aveți o victorie și să lansați acest nou proiect. Poate nu e al vostru, poate al copilului, nu știu. Pentru că văd copiii aici, copii și familie și tradiție și educație, copii și educație, interesant. Și vreți să manifestați ceva, să zic, poate un mediu educațional plăcut în care copilul să se bucure de acest mediu, poate și un mediu mai serios, gen o școală bună, ceva de genul ăsta, să manifestați că Mercur înseamnă și acesta educație, comunicare, informație, da. Hai să mai vedem, da. Clarificăm îndrăgostiții. Da, interesant, femeie singură și copil. Mai sunt și situații de astea, da? Clarificăm îndrăgostiții. Șase de cupe. Ar fi, să zic, un personaj cu care aveți o legătură profundă emoțională, telepatică, poate cu care aveți copii, poate este fostul cu care aveți copii pentru unii dintre voi, dar nu obligatoriu. Așa. Trebuie să alegeți între muncă. Da, aceasta. Da. Să zic că în ultima lună sau în ultimul timp a trebuit să alegeți între copii și muncă, poate. Să faceți niște planuri care a trebuit să investiți banii.
să investiți în educația lor. Văd că aici copiii foarte mult. Dar trecând peste acest mesaj cu copiii, probabil că v-ați îndrăgostit de cineva cu care ați mai fost în altă viață sau cu care ați fost în copilărie, în tinerețe, pentru unii dintre voi. Clarificăm. Sau dacă ori ați fost în altă viață, ori această iubire pe care o trăiți de ceva timp, e mai din trecunul de azi, de săptămâna asta, de două săptămâni. E mai vechișoară senzația asta de, sau mai bine zis, emoțiile acestea. Eu știu, variază de la un om. Acestea vă vindecă copilul interior și al vostru și al lor. E o atracție pe care o aveți față de cineva care vindecă și aduce multă bucurie. 9 de monede. Împăratul. Împăratul și 9 de monede. Interesant. Ce faitonul. Iar unul căsătorit, altul liber. Unul căsătorit. Văd aici faietonul. Semn muracului, toată ziua cu regina de cupe și faietonul. Da. Care jonglează între a se arunca într-o iubire, într-o pasiune cu toată, eu știu, săriște și probabil poziția și o poziție de stabilitate. Un personaj căsătorit și unul liber. Interesant. Clarificăm 10 de cupe. Sau un personaj cu bani și altul cu bănuți. Adică, băi, ești bine la 9 de monede. Nu umbli cu, eu știu ce, gipane. Ai și tu acolo un Opel, un Volkswagen. Știi? Ia uite, împărăteasa în timp ce vorbesc. Da. Dar se întâmplă ceva, probabil că atrageți atenția unui personaj puternic, măcar financiar, poate și profesional, poate și social, eu știu, politic, eu știu. Nu doar că e căsătorit, ar putea să fie și un personaj cu forță. Nu, fizică, musai. 10 de cupe, clarificăm 10 de cupe, că am văzut o căsătorie, dar o căsătorie a cuiva. Dar este ideal sau e un ideal sau chiar este ea, să vedem. În ultima vreme. În ultima vreme. 10 de cupe, te rog frumos, clarificăm 10 de cupe. Atrage atenția barba acestui împărat? Nu știu, poate cunoașteți pe cineva cu vorbiță. Hai, nu am 10 de cupe, nu vrea. Haide. Trebuie să pun pauză? Sau aveți răbdare? Ha, cu răbdare. De cineva ascunde ceva, că e interesant, apare aici. Fugăciusul, mincinosul, strategul, cineva ascunde ceva. Nu, Dani. Extraordinar. Ia să iau așa. Regele de monede. Iar bărbat căsătorit pentru mine sau cu poziție socială. Da, 10 de cupe și regele de monede, personaj căsătorit. Posibil cu marcaj în fecioară, taur, berbec. Și aici este asul de spade. Este o nouă relație. Posibil cu voi, semnul vărsătorului. De orice ați fi. Venus, da? Lună, nodul nord. Pentru că toți cei care acolo avem, dacă și eu am poziție învărsător, avem posibilitatea să fim foarte rațional când este necesar. Și emoțional, că da, mai avem și alte planete, dar și rațional. În fine, e o tăcere. E o tăcere care s-a pus sau este ascuns un adevăr, măi. Și în cauza că este ascuns un adevăr, adică se manifestă minciuna într-o formă sau alta, se întârzie, să zic. Uite, 7 de monede, se întârzie.
Ia uite, o întâlnire cu manifestarea unui suflet, a două suflete, pardon. Se întârzie uniunea. Șapte de monede ciudat. Am senzația pentru unii dintre voi, pentru că sunt șase de cupe și îndrăgostiți. Poate aveți două povești de dragoste în viața voastră. Una mai veche și una mai nouță. Chiar dacă țin de trecut, mai veche de ani de zile și alta de ceva timp. Într-una, într-adevăr, este un semn de apă, poate, căsătorit. În alta este altcineva căsătorit și altcineva independent. Dacă nu e semn de apă, poate să fie fecioară cu Venus. Aici e Venus în fecioară, berbec. Ești drag scorpion. Poate că aveți doi bărbați, doamnelor, doi bărbați cu poziție financiară, dar unul, interesant, unul cu poziție, dar independent și altul cu poziție, dar căsătorit. Interesant. Ciudat. Vedeți și voi, pentru că e etalare colectivă, dar da, pentru un fost și un fost iubit și un iubit mai recent. Hai să vedem în prezent că e mai important. Șapte de monede în prezent. Șapte de monede. Șapte de monede. Pentru vărsător, regina de bâte. Iar e tăcere. Iar e tăcere. Iar semnul fecioare și cineva cu planete, dacă nu... Deci văd aici fecioară și planete de foc. Regele și regina de bâte. Și șapte de monede tot fecioară. Și când vorbesc de fecioară, pot să fie planete, da? În fine. Deci în prezent, aș spune că interesant. Sunt doi oameni care își ascund sau își rețin pasiunea. Aha, ia uite. Și el își reține pasiunea și în tăcere își înfruntă demonii, tentațiile, obsesiile, dependențele, eu știu, și ea trebuie să-și înfrâneze, să zic, pasiunea și să o redirecționeze, aș spune mult mai frumos la ea, să o redirecționeze către grădina sa interioară, într-un mod creativ. Adică dacă cei doi nu pot să fie împreună, el mai mult stă și analizează, ea investește. Își proiectează, repet, pasiunea și creativitatea ori în copil, că văd iar valetul de monede, ori în casă, în curte, în lucruri practice. Pentru alții, în prezent, vă puteți bucura de un anume tip de succes, de strălucire, după ce ați investit foarte mult în voi. Iar și acest mesaj este valabil și foarte frumos. Sper să vă bucurați de el. Clarificăm valetul de monede. Urmă vedem dacă le legăm într-un fel sau altul. Valetul de monede în prezent. Valetul de monede și magicianul. Iar am văzut și magicianul și asul de monede. Am zis, dacă această pasiune care e între voi și cineva e, aș spune că îndrăgostiții reprezintă regele și regina de bâte. Adică un magnetism, o chimie pe care nu o experimentezi cu oricine. Chiar dacă mai simți dragoste, simți emoții, simți chimia, asta nu mai e cu oricine. Dar a zis că ar ține mai mult de acești îndrăgostiți. În fine. Dar reapare asul de monede și magicianul. Și prin septembrie
la un moment dat, să zicem. În această perioadă, aproximativ, ori un geamăn, ori o fecioară, ori cineva cu marcaj puternic în Mercur, sau cu Mercur foarte puternic, care comunică foarte puternic, care are forța comunicării și a cuvântului, vrea să manifeste un nou început, clar. Vrea să, iar, și valetul înseamnă comunicare, vrea să comunice ceva, dar ceva care construiește. O comunicare constructivă, aș spune. Puteți să fiți voi să manifestați ceva nou, iar pentru copilul vostru, dacă e vorba de un copil, că ține de Mercur, de educație, educație de asta generală, școala generală, liceu, nu ajunge la facultate cu Mercur. Facultatea e reprezentată de Jupiter și de Saturn. Da. Pentru alții, probabil cineva care nu s-a deschis față de nu, 10 de cupe, e acest personaj, vrea să renască cu voi. Deci personajul ăsta. De aici. Posibil căsătorit sau euforic când e vorba de voi. Cu bani, cu o anumită poziție, dar, repet, pentru unii poate să fie un personaj căsătorit, dar care speră fericirea, de fapt, alături de voi, vrea să renască. Înțelegeți? Mai, sper că înțelegeți. E un pic noaptea făcută etalarea, de eu zic că înțelegeți, că sunteți și voi, totuși. Sunteți isteți, da? Și știți voi ce se întâmplă în viața voastră. Deci, același personaj de aici. 10 de cupe, 10 de cupe. Vrea să renască cu voi. Probabil vrea să se împace. Sau măcar să comunice într-un mod constructiv. Să creați ceva, aș spune. Să creați. Că voi aveți energia creatoare și ei au, eu știu ce, au alte resurse. Împreună aveți toate resursele, să zicem. Clarificăm 7 de spade. Foarte ciudat. Ia. Că mai apare magicianul lângă 7 de spade și mă cam înfioară. Și apare magicianul de 2 ori și 5 de spade și 7 de spade. Aș putea spune că totuși cineva o mare grijă să nu, să nu ascundă ce? Căsătorie, un copil, 7 de spade. Șapte de spade, te rog frumos, foarte important să clarificăm acest șapte de spade, clarificăm eu, lumea. E o situație la distanță, despre care nu știți foarte bine ce s-a întâmplat, peste hotare pentru unii dintre voi. Pentru alții, dacă ați simțit că cineva vă minte, vă înșală, vă trădează, că șapte de spade nu e prea moral, da? Adică nu e deloc moral. Încheiați capitolul cu ei. Și manifestați altceva nou, un nou proiect. Vă reorientați, am zis, vă reorientați către grădina voastră. Vă apucați să studiați ceva, ca să uitați de această situație în care v-ați păcălit sau cineva v-a ascuns ceva tot timpul. Cineva cu drumul la distanță. Și are legătură cu 10 de cupe și regele de monede, că e chiar subiect. Ascultați-vă oricum intuiția. Da, încercați să puneți granițe personale. Posibil să fie flacără geamănă pentru unii. Posibil. Dar asta e, și dacă e flacără geamănă, care e problema atât timp când nu este sinceră și ascunde, eu zic că e dreptul vostru să încheiați capitolul. Poate să fie un alt semn de aer cu care ați avut relații, eu știu, vărsători care au fost cu alți vărsători. Căsătoriți. Și au încheiat. De curând. De curând. Adică chiar au încheiat, nu doar legal, cât și practic. Sau detașat, sau gata, au încheiat, nu mai contează. Posibil și asta. Și vă concentrați să învățați ce... da, uite cum face prietena mea vărsătoare. Vrea să învețe Mercur o nouă limbă, germana. Da? Investește în grădina sa, învață, că 7 înseamnă învățătură. Nu știu, deci mi se pare totuși fain. Mi se pare faină energia prezentului. Hai să vedem cavalerul de spade.
evenimente neașteptate, vești neașteptate, iar poate alt semn de aer. Sau, hai să vedem, clarificăm cavalerul de spade în viitor. Care o fi acel viitor, când o fi, vedem. Cavalerul de spade. Cavalerul de spade. E greu, e nebunul, da. Wow! În momentul în care încheiați capitolul, cartea, ce vreți voi, cu cei care v-au trădat, v-au mințit, v-au ascuns tot timpul, v-au spus doar o parte din adevăr. Și asta tot un soi de minciune, care au fugit într-un fel sau altul. Au făcut drumul și nu știți niciodată ce s-a întâmplat la drumul respectiv. În momentul în care încheiați acest lucru și vă concentrați pe ce am zis mai devreme, într-un mod neașteptat, va veni o nouă dragoste, zero și asul de cupe, o nouă dragoste. Poate, dar nu țin musai să susțin ideea asta, persoana care va minți să vină corect, politically corect, mă prostesc și eu un pic așa. În fine, da? Cavalerul de spade, de obicei aduce adevărul și lumina, vedeți, lumină pe spadă, aduce adevărul, da? Vrea să comunice, eu știu, poate despre trecutul respectiv, care acum e prezent. Da? Vrea să comunice despre niște conflicte, poate, și să o ia de la zero și să manifeste dragoste cu voi. Posibil pentru unii dintre voi. Sau cu altcineva, nu știu. Voi știți. Veți trăi și veți vedea că e în viitor. E o nouă, zero și dragoste. C-o fi cu voi, c-o fi cu cineva, veți trăi și veți vedea. Totuși, etalare colectivă, nu-i personală, nu pot să scot acum toate cărțile. Cinci de spade. Cinci de spade. Poate sunteți chiar voi care întâlniți într-un mod neașteptat o persoană care vă umple sufletul de fericire. Cinci de spade. Cinci de spade. Wow! Îndrăgostiți. Îți apare o nouă dragoste în viitor? Dacă în trecut iubirile, aș spune iubiri, că sunt îndrăgostiți și șase de cupe, au fost foarte provocate, ia să găsesc cuvintele, deci iubirile din trecut sau aceeași iubire, poate să fie aceeași iubire sau alte iubiri. E dreptul omului să iubească de mai multe ori sau eu știu de câte ori, fiecare, variază. Deci iubirile din trecut au fost provocate de dorința de control, de dorința de a avea bani. Regele de monede și împăratul. Acum va fi o nouă dragoste care va manifesta victorie. Deci n-a de cupe, iar. Și asul de monede. Probabil cu cineva cu marcaj, iar asul de monede, îl vedem și aici, uitați, vedeți asul de monede și asul de monede. Posibil. Foarte posibil să fie cineva cu marcaj în semn de apă și nu zic musai semn de apă, să fie marcaj. Lună, ascendent, Venus, care creează aspecte frumoase în harta voastră natală. Dar apare victorie și asta îmi place. Șase de bâte. Posibil, da. Cinci de spade. Să vrea cineva să vă cucerească. Cu cinci de spade și cu șase de bâte să vrea cineva să vă cucerească. Și vă și aici cavalerul de spade. E obligatoriu să fiți voi. Puteți să fiți voi sau poate să fie cineva care vine iute ca vântul. Ca gândul, cum vreți voi. Aș spune chiar persuasiv.
Cavalerul de spade convinge și e super determinat. Super determinat. Da? Vrea victorie cu orice chip. Asul de bâte. Deja aveți as de cupe și as de bâte. Și zero și îndrăgostiți ar putea, repet, să fie o nouă dragoste. Asta pentru că vă concentrați pe voi, începeți să învățați cum să manifestați. Oh, da, poate citiți, învățați cum să manifestați și începeți să faceți primii pași practici. În felul în care manifestați, eu știu ce, încredere, sexualitate, creativitate, strălucire, eu știu, succes în prezent. Și veți atrage, că regina de bâte atrage, că e solară, că e caldă. E sexy. Clarifică. Poate unii dintre voi aveți părul roșu, nu neapărat, dar unele. Nu știu exact. Da, moartea. Știi de cupe? Dăm o carte, mai dăm o carte. Ascultem unele de moarte. Da, cușica, cușica. Avem o carte pe această moarte și astfel de monede. Avem o carte. Ha, încă o carte cu răbdare. Ia, Maria Preoteasă. Dă și pe magician. Uite ce cărți ciudate. Clarificăm și magicianul. Gemeni foarte mult. Gemeni, balanță. În fine. Pești, rac. Leu. Berbec. Taur. Și fecioară făzuse. Magicianul și puterea. Și regele de bâte. Aș spune că dacă în trecut ați avut de-a face cu un personaj care jongla lucrurile, care crea iluzii, foarte posibil. Nu garantez în totalitate, dar pentru unii foarte posibil acest personaj să se schimbe. Magicianul și puterea. Asul de monede, moartea și, și Marea Preoteasă. Intuiția vă spune că o mare transformare se va produce și în viața voastră și eventual această transformare se va manifesta printr-un nou început. Profesional, dar și relațional. O relație... Eu așa simt, haideți să vă mai arăt de ce simt, că posibil pentru unii dintre voi, iau, o dezamăgire, regina de cupe, 8 de spade. O dragoste, să zic, blocată sau sufocată de dezamăgiri, de programe mentale, de drumuri. O dragoste, că totuși regina de cupe e sensibilă, e dragoste. Sufocată de programe mentale, de drumuri, de dezamăgiri. Aceasta se poate să renască. Poate să renască dacă personajul care vine, pleacă, vine, pleacă din viața voastră cu multă pasiune, nu zic că nu e cu multă pasiune, sau care a venit, a plecat, dacă acest personaj se maturizează. Și am senzația că se maturizează. Cavalerul devine rege. Și cavaler poate să fie și un bărbat, gen. Regele de monede. În afara
căsătoriei. Da? Dacă voi vă păstrați valoarea, independența, acest personaj va dori să vă recucerească. Va dori să muncească în relație cu voi și muncind în relație cu voi se va maturiza. Dar repet, asta, deci asta înseamnă, cu alte cuvinte, transformarea, cu 8 înseamnă transformarea magicianului. Și asta se face doar în relație, în această relație de dragoste, aș spune. Dragostea, compasiunea, înțelegerea voastră față de cineva îi ajută să se transforme. Foarte posibil. Nu garantez pentru toată lumea, dar pentru unii dintre voi. Aș spune așa. Ce ar mai fi în viitor? Marea preoteasă moarte, ceasul de mare. Mai dăm pentru moarte încă o carte. Intuiția. Asul de mare. Moartea, clarifică moartea. Aici vă scorpion. Dăm pe moarte încă o carte. Marea preoteasă și încă o mână. Ha. Clarifică moartea. Clarifică moartea. Clarifică moartea. Clarifică moartea. Moartea unei căsătorii, male preot. Și apare lângă Marea Preoteasă. Poate că în secret cineva vrea să renunțe la o căsătorie. Atât a apărut chestia asta la mai multe zodii. Mesajul ăsta. Nu vreau să mă repet, dar îmi apar cărțile astea. Eu asta văd. Posibil că și intuiția voastră vă spune că la un moment dat căsătoria cuiva se va încheia și se va manifesta un nou început. Și veți, nu doar că se va manifesta, apropo de manifestare, se va manifesta și o relație puternică. Între doi oameni care au îndurat foarte mult. Nu știu, veți trăi și veți vedea. Poate nu fi chiar în septembrie, poate fi mai încolo. E într-un anumit viitor. Dar moartea și male preot, ziceți-mi și mie ce să însemne. Asul de monede. Asul de monede susține o nouă relație, da? Și această relație poate că va începe o perioadă în secret, în paralel, sau mai bine zis, nu neapărat în secret, în paralel. Dar așa, mai în umbră, până cineva încheie o căsătorie. Și dacă nu e căsătorie, poate să fie o relație foarte ciudată cu familia lor. Asul de monede. Scorpion, Taur. Pentru vărsător, Scorpion, Taur reprezintă casa 4, casa 10. Și Marea Preoteasă. Lângă Marele Preot. Wow. Dacă nici acesta nu este Twin Flame, Marea Preoteasă și Marele Preot, ce-o mai fi? Flăcări gemene pentru unii. Hmm.
amândoi predau. Amândoi predau. Interesant. Unul secret, altul public. Amândoi au o anumită cunoaștere. Amândoi sunt înțelepți. Fiecare în felul său. Și au ajuns aici prin îndelungi transformări. Și atunci, de ce n-ar începe interesant un nou proiect? Nu știu exact pentru cine e acest mesaj, dar ceva intens, dar cu mare potențial. Aș spune cu mare potențial, da, potențial ține de pozitiv, nu? Sau misterios. Potențial și de stabilitate și de creștere spirituală și de succes. Un anumit tip de succes. Rămâne să se manifeste în viitor. Pești, Taur, văd, Scorpion. Dacă asta vă spune ceva. Dar am zis, am văzut foarte mulți gemeni. Și Fecioară am văzut. Iar peștrac, Scorpion, Taur, Berbec, Leu, Gemeni, Balanță, Vărsător. Și cam asta e. Cam asta e. Foarte... Asta e. Etalare de noapte, poate să mai înceapă, dar... Viața e complicată și... Vedeți voi... Nu știu, poate unii așteptați așa o poveste coerentă, dar gândiți-vă, nu știu, din punctul meu de vedere. În viață, într-o zi, nu te ocupi doar de o iubire, nu? Apropo de ce am zis, mai și citești, mai înveți o limbă străină, mai lucrezi în curtea ta, mai călătorești, mai pregătești un alt proiect. Sunt multe lucruri care se întâmplă într-o singură zi, da, păi într-o săptămână. Nu poți să stai doar cu ochii în soare sperând la îmbrățișări și pupături. Nu poți nici să te concentrezi numai pe bani. Nu știu, părerea mea este că într-o etalare vin răspunsuri pentru mai multe paliere. Vedeți și voi acum cum legați, pentru că lucrurile par grele în sensul că intense, complicate, transformatoare cu lumea și moartea și puterea, da? Care vă transformă în oameni foarte puternici, în manifestori puternici pentru unii dintre voi. Sfat pentru vărsători. Și sper totuși etalarea asta să vină cu confirmări suficient de plăcute cât să treceți cu vederea că am întârziat etalarea, dar v-am zis și eu trec prin foarte multe. Sper că în septembrie să fiu mai punctuală. Ia uite, go for it! Da, concentrați-vă în această perioadă pe investiții corecte, pe creativitate, pe energia voastră cea mai, să zic, vibrantă, pe succesul vostru și go for it. Probabil că vă veți duce practic mai încolo, că apare cavalerul care reprezintă mișcare, dar în această perioadă pregătiți pașii, așezați resursele, pregătiți masa, cum s-ar spune, puneți tacâmurile, farfurile, cam așa ceva se face în această perioadă. Și da, veți avea și un succes și... Nu știu ce am simțit nevoia să mai amestec, să mai cer încă o carte, nu știu, deși este ca un închid ochii. Nu este... Hai, încă o carte. Opa! Interesant! Va fi... Uitați-mi prin... În Fecioară.
Lună plină, bine, nu știu dacă, cred că pe la lună nouă, aici e lună plină în fecioară, dar cred că pe la luna nouă în fecioară veți acționa într-un anume fel. Inspirant. Dar, repet, ca să vină inspirația și ca să manifestați toate lucrurile astea bune și interesante și intense, deocamdată pregătiți pașii, eu așa simt. Da, go deeper. Vă duceți un pic în profunzime, pregătiți. Vedeți și voi ce v-a plăcut. Păstrați ce e frumos, ce e bun din toate. Așa, ca sfat general. Vă pup, vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală, numai bine, ceau!